plec la explorat. Am avut un coșmar cu Andrei că s-a întâmplat. Dar ce să fac, ce să fac, asta nu s-a întâmplat. Am visat că m-a trolat, dar mă uit în spate și văd foci, foci, foci. E Andrei 2010. Foci, foci, foci. Nimeni nu îl întrece. Foci, foci, foci. Pe Minecraft el este rege. Foci, foci, foci. E Andrei 2010. Totul s-a întâmplat într-o bună zi, era primăvară. În 13-a, 4-a viața era destul de frumoasă. Era pe un server, atmosfera e serioasă. Cine e ăsta? Era Andrei și nu știu ce. Supărat pe mine, mi-a dat un dislike sau 3. Îmi spunea că e hater și de abonații mei. A zis că mă urăște, i-am zis că nu știu ce vrei. Foci, foci, foci. E Andrei 2010. Foci, foci, foci. Nimeni nu îl întrece. Foci, foci, foci. Pe Minecraft el este rege. Foci, foci, foci. E Andrei 2010. Iară-i seară, totul e pustiu și Andrei e pe afară. Situația e clară, mi-e frică de un prim și Andrei mă așteaptă pe scară. Iară,